Salut și bine ați venit la tutorialevideo.info, numele meu este Vali și azi voi arăta cum să atacați Windows 7 sau Windows XP cu varianta Java Applet. Prima dată trebuie să mergem în Application, Backtrack, Exploiting Tools, Social Engineering Tools, Social Engineering Toolkit și varianta 2 de aici. Aici vom da Yes. Alegem prima variantă, Social Engineering, apoi varianta 2, Website Attack, după care vom alege Java Applet, despre care vă vorbeam, și Site Cloner. Aici ne spune dacă folosim un port, îi vom da No. Aici vom trece IP-ul nostru. Dacă nu știți IP-ul vostru, deschideți un terminal și scrieți ifconfig și aici vă va da IP-ul vostru. În cazul meu este 192.168.1.3. Aici ne spune ce site vrem să clonăm. Vom trece Facebook, pentru că acesta este cel mai cunoscut. Așteptăm să se facă clonarea. Acum alegem varianta 2, Windows Reverse TCP. Și vom alege varianta 16, care este cea mai bună pentru virusul nostru. Aici vom alege portul 443. Îl lăsăm așa. Din câte vedeți, atacul nostru a pornit. Acum trebuie doar să trimitem link-ul cu IP-ul vostru către victimă, dacă pot să zic așa. În cazul de față, link-ul va fi ceva de genul HTTP. Întotdeauna aveți grijă când primiți un link și vă cere să instalați ceva. Verificați dacă acel link este de la o sursă reală. Chiar Google are un program care se numește Google Shortener și acesta scurtează link-ul ca să pară cu totul altceva. Nu instalați programe care vi se par dubioase sau nu vin de la sursă sigură. Ok, și acum că am trimis link-ul cu IP-ul nostru victimei, va trebui să apară aici că s-a conectat. Din câte vedeți, virusul a funcționat, victima s-a conectat la link-ul pe care l-am dat noi. Apoi apăsăm Ctrl-C. Apoi vom tasta Sessions minus I spațiu 1. Și din câte vedeți, s-a conectat cu MeterPreter. Despre MeterPreter o să vă fac un tutorial special despre comenzile lui și tot ceea ce face, dar asta într-un alt tutorial. Vă mulțumesc pentru atenție
La revedere!